Salutare lume! Astăzi am să vă prezint acest amplificator. L-am luat din piață de la Rădăuți, acum n-am să mai spun prețul. Așa, uitați și voi, este un Akai AM32. Are corecție de ton, uitați aici ce mod are pe el. Așa, deci are intrările tot. Așa, deci oricum amplificatorul prezintă anumite defecțiuni, de exemplu pe sursă. Deci strică sunetul, nu știu care este problema pe chestia asta. Și butonul nu funcționează prea bine. Butonul de volum se mișcă sus-jos, la fel și butoanele astea de jos, deci se mișcă foarte ușor. Așa, butoanele astea de aici funcționează. Uitați și partea din spate, deci nu scrie consumul pe rețea. Așa, uitați și intrările din spate. Am să-l desfac imediat, dar acum am să vă arăt de ce am cumpărat acest amplificator. Uitați pe etajul fonul, deci are intrare pe GFET, deci numai pe partea de fonul. Deci aici este și schema. Acum dau mai jos, tot frumos, uitați etajul de amplificare. Deci aici este cablajul la modelul ăsta care l-am eu acum, AM32. Uitați și voi ce piese folosește. Așa, acum am să dau la următorul, la AM52. Uitați aici, asta de la AM52, uitați ce piese folosește. Deci are pe intrare un 2SK389. Uitați aici, deci se poate face modificare pe cablaj. Uitați și restul de diferență. Aici este partea de fonul. Uitați la fel, deci are tot 2SK389. Așa, dacă dau înapoi mai sus la varianta asta, deci tot la fel, vedeți, deci între AM32 și varianta asta la alt AM52, deci partea de fonul este la fel. Uitați, asta e schema de la AM52. Deci am să încerc să modific acest amplificator după schema asta. Pe cablaj este, deci oricum ar fi cablajul este deja făcut, numai trebuie să aranjez piesele. Uitați aici toate valorile, deci am să iau în calcul valorile care sunt acolo și am să le modific după această schemă. Acum, după ce am desfăcut amplificatorul, uitați aici transformatorul, tot etajul de amplificare, deci aici este și partea de protecție. Aici este partea fonul, aici partea din spate, aici sunt trasee de la semnal. Aici este butonul de volum, uitați cum se mișcă. Aici sunt selectoarele. Aici la fel sunt butoanele astea. Văd că potențiometrul e rupt din cablaj, de asta cred că nici nu funcționează. Aici este partea de stabilizare. Și foarte mult praf. Uitați acolo piesele care sunt. Acum am să arăt și partea de diversul. Acum i-am dat capacul ăsta jos. Uitați aici cum arată. Așa, uitați și finalii. Uitați și aici pe placă, deci se vede că este versiunea 1 care are intrare pe bipolar, dar versiunea 2 are intrare pe GFET. Vedeți aici cu oglindă de curent. Acest amplificator se poate modifica pe GFET folosindu-mă de schema electrică. Așa, deci pot să iau tranzistorii GFET de la intrarea fonul. Îi lipesc aici cu toate rezistențele și tot ce are el nevoie. La fel și tranzistorul ăsta de... Aș putea să folosesc tranzistorul de pe intrare ca tranzistor pentru oglindă, pentru că sunt doi tranzistori într-o singură capsulă și îi pot utiliza și aici. Dar momentan am să-l las așa. Acum am să îi fac reparațiile astea la butoane. Acum am desfăcut partea asta din față, deci uitați și voi butonul de balans care se mișcă, uitați acolo, deci e deslipit. Uitați așa, să dau zoom.
Uitați așa, uitați și voi cum se mișcă, deci eu butonul ăsta trebuie să-l lipesc înapoi. Așa, deci butonul de volum de aici văd că e bun. Ăsta. Ăstea de aici văd tot la fel se mișcă, deci ăsta din alte și de bas la fel. Eu acum, ca să pot să ajung la placa asta de corecție de ton, ca să refac lipiturile, eu trebuie să disfac toată partea asta de aici din față. Uitați și voi, deci trebuie să dau afară placa asta de aici, trebuie să disfac butoanele astea de aici ca să le dau afară, la fel și astea ca să trag tot bordul ăsta în față și să pot ajunge la placa cu corecția de ton. Acum am montat înapoi, uitați și voi, am făcut lipiturile. Deci cam așa arată lipiturile. Da. Acum am măsurat tot, am pus osciloscopul pe aici, pe partea de intrare și am verificat potențiometrii ăștia, au trebuit să-i ung. Am dat cu spray VD40, deci pe toți. Așa și ăsta de volum. Acum semnalul este identic pe ieșire. Deci acum am să-i fac un test de putere. Până la urmă am pornit generatorul de frecvență, uitați aici pe osciloscop, deci volumul este dat undeva la medium. Așa, deci am conectat rezistența asta pe 4 ohmi. Acum am să ridic volumul. Uitați, începe să limiteze. Uitați și voi cum face. Deci asta e, acum ai setat la 1 kHz. Deci cam asta e puterea maximă pe care o poate duce. Așa. Deci acest amplificator este alimentat cu o tensiune de 2 ori 40 de volți curent continuu. Uitați acolo, condensatorii sunt pe 6800 de micro la 50 de volți. Acolo e puntea de diode. Acum am să pun și o melodie. Deci am pus o melodie din asta fără copyright. Uitați și voi aici cum arată așa. Deci acum îți dau volumul mai tare. Am conectat pe boxe pe care le-ați văzut și mai înainte. Acum am schimbat melodia. Deci, na, cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și, na, acum n-am mai făcut modificarea aia cu GFET, am să o fac altă dată sau poate am să-l las așa, acum nu știu.
Da, dacă e să fac modificarea aia, am să postez un shorts. Cam asta a fost treaba și sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.